Salutare tuturor, bine v-am regăsit la un nou pe canal. Astăzi ne jucăm Roblox. Și acum că este în trend domnul Variety, am spus să căutăm și noi un mod. Noi n-am găsit mod. Am căutat pe Roblox jocuri. Și l-am găsit pe acesta. Care son băiă, gogo, etan, estaba, son hidden, casa creaă, uma caixa misteriosa apărut reperente în sua veranda. Revenim după ce traduc și vă spun ce scrie. Așa, am tradus pe domnul meu Google Translate și asta e portugheză și spune așa. Ethan era singur acasă când o cutie misterioasă a apărut brusc pe veranda lui. 1-0 în limba română. Când a deschis-o, a găsit ceva ciudat. Înăuntru, o sferă galbenă numită Verity. La început, Verity părea prietenoasă. Prietenoasă? Cred că o tradus greșit. Prietenos. Părea că știe totul și voia să ajute. Dar după câteva zile, ceva a început să se schimbe. Verity a început să se comporte ciudat, privind și ascultând, devenind din ce în ce mai periculos. Pregătește de protejează și că așa ceva urmează în 3 zile. Wow! Wow! Cel mai frumos joc. Hai să intrăm pe el. E ca un obi normal. O persoană. Nu știu ce fac aici. Apoi poate trăiește skin-ul meu, dar știu că e un skin de la Vai Steaua lui cumpărat. Nu, mie mi-a plăcut, mie nu plac skin-urile astea foarte complicate. Bine. Spectre, mă. Ne trezim. Ce face atât de urât? Nu știu dacă se aude jocul, dacă nu se aude, mă scuzați. Mă doare stomacul și de ce am o banană și o bâtă? Să ghicesc. Banana costă bani. 8 Robux. Iar bâta tot bani. Am 5 Robux și... Uite secund. N-am merge. Și pot să iau ăla de schial. 12 Robux. Ce-i bă cu ușa asta? Ce o să-mi iau o volantă? Uite, o mai. N-am mâncat. Înainte să citească. Aoleu, a fost 3 camere. Și unde am WC-ul? În pod? Nu e în pod. Asta e camera noastră. Afară. Ce caz de pe temă avem, uite, o mașină. Păi și unde-i mă WC-ul? Hai mă, nu trebuie și... Iau linele astea, nu știam de ele. Asta e baia. Nici o chiuvetă. Nimic. În fine, trecem peste. Am spart WC-ul. Fiind... Oh, bate cineva la ușă. Că dacă pot să ies pe geam. Oh, o cutie! Hai să o luăm. Deci nu știu de ce asta o cutie misterioasă. Hello, I'm Verity, your personal helper friend. Ask me anything. I know everything.
Știu ce? 2 plus 2. What's my name? De ce făcut? De ce face fața asta? De ce toată schimbă? Ok. Ce vrei să facem astăzi? Cam asta au spus. Să mergem la market. De ce ai o chestie? De ce vine după mine? Da, să dublez. Zic că-i minge de fotbal. Stai, mă. Hai, mă, hei, fac. În fine. Chiar vine după mine? Am rămas după ursul meu. În fine. Da, hai să plecăm. Oh, ce bă cu Dacia noastră? Ce tu e beaza asta? Dacia papuc. Oh, adică iubești să mănânci? Ați văzut și voi că au spus că îi place să mănânce oameni? Acum a scris donuts. De fapt, când a spus și eu, vorbeam noi. De ce nu văd nimic? Așa, bună ziua, doamnele. Văd și musculos ăi. Cât ce de sal ai făcut? Uite gogoșile. Oh, nea făica. Una făica în care vinde. Astea sunt niște poze și un singur fruct. Și asta e o poză și o singură plămâie. Și asta e o poză cu un dovleac și un singur dovleac. În fine. Nu știu de ce am unde ăsta un brazilian. Taci, mă! Taci, mă! Nu vezi să te mai la 247? La Perfect de România? Ala. Noapte bună! Doarme o noapte bună. Da, am fost mai înainte. De ce să nu... Since... Then let's go someone else. Adică să furăm. El distrage omul și eu iau fructul. Ok. Da, în viața reală să nu facem așa ceva. Ce față ai? Follow variety. Asta el se duce, dar trebuie să fui acum. Fugi! Fin, mă omoară. Mașină, vin! Ia! Am fugit. Auzi, Dacia noastră, că e Lamborghini.
E făcut vechi cu modificări. La mai de când noi l-am lansat pe VI3 și când nu mai e ăla. Hai să venim să dăm mie, m-a spus. Aoleu! Can you hear me? Dată ce te văd, da. Ai încredere în mine? Nu. You want to see someone? Do you want... No, nu vreau să văd pe nimeni. Voi vedea? Yes. Yes. Ai. Mă, ce? El devorează oamenii. El e VIT. Ce ar trebui să însemne asta? Acesta a fost un cos mare. De ce bate cineva la ușă? A trebuit să-i deschid oare? Nu pot ieși pe geam. Hai, deschidem. Ai, vedi! Nu mai vreau să te văd. Fugi. Asta să... Hai, mă. Hai să venim să dormim. Dacă să ne spune jocul. De ce clanța asta care arată ca veri? E ceva o nu? Ce caută? Cum a ajuns VIT în casă? Something is coming in 3 days. Cineva va veni în 3 zile. Summoning bed. Cineva... Yes, foarte, foarte. De ce trebuie să fac? Prepare al safe means this, pentru că trebuie să fac casa asta sigură. Close. În frigider n-am nimic, pe masă n-am niciun mare. Am $5. Asta-i sânge. Nu spune că eu trebuie să urmăresc sângele. Asta de aici unde iau? Brazilian! Nu, mai Brazilu! Brazilian! Tu, ta. De ce ai o mână ruptă? Știi că auzi moart aici? Cine a făcut asta acestui om? Verity? Ask Verity, hai să venim să-l întrebăm pe Verity. Și am nevoie de niște apă, că văd că cam imediat dau un... Poți bea de la o bine, da. Am băut niște apă. Hai să venim să-l întrebăm pe... Știe! De ce ai făcut ochii ăștia?
Ce trebuie tu să faci? Don't worry. Ci că curăță el alea. Și zice parcă-s mai înalt acum. Mamă, e ca pe clanță. Hai să mergem. Oh, să-i dau tare. Și pe care nu mai vrea să merg? Hai să mergem la muncă. Deși nu-mi place să muncesc. De ce s-a închis ăsta? De ce sunt de pitic acum? Și că trebuie să pun pentru fiecare cutie primesc 8 dolari. N-am înțeles. Ce vrei să spui? Near here ever disappear. I need to sleep. Deci nu ai închis hala în fața noastră. Gata să mergem. Hai până la magazin. Miss. Isaac. 150 de ILB 16 brown. Hair năză, n-are păr. Și aici. Max. 150, la fel 16 ani, blue, este blond. Deci sunt două persoane dispărute. Hai să vedem să ne culcăm. Doar să ne culcăm. Am uitat să cumpăr, cred că trebuia să cumpăr de mâncare. De ce iar sunt înalt? Și atunci am pitic. O, mi se pare mie, o, chiar este adevărat. Game. So dark, I can't see anything. Nu pot văd nimic. Așa, deci, cred că am o lanternă. N-am apă, n-am apă. Sunt într-o pădure și nu pot să mișc copacii. Și nu trebuie să merg. Sânge! To stop him, cine mă? Who? That yellow ball, you call him the... Who did want you? Better I died. The missing purple. Vrete să mintești-o. Cred că a fost un cosmar. You need to eliminate Verdi. 2 zile rămase. De ce se aud și aene? Vine mafia. Vă iei și pe sus vă ia. V-ați băgat în afacerea mea. De ce pot să împing poliția?
Ce spune că sunt singur? Lângă market. Did you see him yesterday? Yes, yesterday. Adică vândea fructe. Be careful. Oamenii dispar. Oamenii de aici dispar. Stay inside at night if you near. Așa. Ascult dacă jocul ăsta e bun. Iată că mă joc, am văzut la Dodoel jocul ăsta. Cred că trebuie să beau niște apă. Să beți câte 2 litri de apă pe zi, vă recomand. Asta, mai bea. Deci eu acum ascund, nu știu. Băi, hai să mergem la muncă. No one here. Revenim după ce facem niște bani. Și acum duc ultima cutie, nu atât de mult. Am venit 53 de dolari. Eu zic că e de ajuns. Aia să spun de ascuns, doamne Ferrari. Putem să intrăm? Nu putem. O dispărut araba. A mai dispărut cineva? Nu. Hai, salut! Și că omul ăla nebun a început să mă mărească. What food do you have? Pateu. Fasole. Struguri. Hai să cumpărăm asta. Am cumpărat 2. Hai să mâncăm. Și nu pot. I need to sleep. Ok, dar stai să mănânc. De ce nu pot? Pe E. Nu mă auziți cum se aude că mănânc. Fac asemenea, mănânc cu tot cu cutie. Hai să venim să la întrebăm să vedem ce-i cu variety. Nu pot vorbi cu el. O zi masă. Good morning, everyone. Bem niște apă. La servici mă duc la market. Ce zi frumoasă. Missing. Tom. Cine ai fost și aia în poză? Messi! Ăsta nu e atât deloc ca Messi. Și stai de cine ai fost și aia. Ăsta e... Messi numai că e diferit. Pâine. De ce te-ai chemat pâine? Tony. Tony și Freddy Fazbear. Oh, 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 oh. Ui. O dispărut cașierul? De ce alt cașier aici și numai ăla cu mușchi?
Cum adică? Pot să mănânc chiar. Mea nu mai cumpăr niște struguri și dă-mi de ăsta. Haideți să facem asemenea cu fructe. Și cu feijau. Acum să mergem la muncă până trec orele. Stai puțin, adică eu pot să fac 2 mai așa până trec orele. Nu. Doi veni când se face seara. Mă duc câteva cutii să închid supermarketul. Bun. Hai acasă. Game pauze. Așa. Hai să cred că ne culcăm. Vezi. Câți bani am? 7. Și nu pot să mă culc. Păi ce trebuie să fac câteva ore? Gata, acum am culcat. Astăzi. Tot de aia. Hai să mergem să muncim. Nu, haideți mai întâi să mergem la market. William. Bine că îți dau disboiul de zi din as. Și Max. Max infinit. Păi 2 de Max. Numai că stai cu AI și stai fără AI. La fel și stai cu AI, asta nu arată AI. Și așa pot direct să cumpăre. Cumpăre toți banii. Asemenea e. M. Hai să mergem la muncă până în seară. Că nu știu ce trebuie să facem. Ai venit direct de seară de la 6. Să fac cu toia și ne teleportat acasă. Și ce trebuie să fac? Să mă duc la somn. Să vorbesc cu Verity. Dacă e aici, stai canal din care să-l apăsa pe asta Z. Dar omul meu nu se mai duc la baie de vreo 3-4 zile. Ce înjetoia meu. Ce trebuie să fac acum în momentul de față? Cum ar trebui să mă pregătesc? Și cum aprind luminile? Că sunt anti-botoare, dar nu știu cum. Trebuie să-mi apară merg pe lângă fiecare perete până apare Ce mă? Cum ar trebui să-l bat? You're mine!
fine. Și n-am cum să-l bat. Uite la Variety. Mai pe de făcut cu spatele. L-am blocat. Oh! Moment! You died. Lobby. Acesta a fost cel mai pănaie joc care l-am văzut. Și mai sunt jocuri. Stați puțin să văd de câte mă înregistrez. 300 de minute. De asta e să văd Variety, realistic, să vedem jocul ăsta. Deci că e Dead Isles. Deci trebuie să aștept să revin după ce... Da, trec astea 10 secunde. Așa, suntem în joc și deci... Să deschid cutia. Open the box. Și normal că apare Variety. Hello, I'm Verity, your personal opera friend. Ask me Așa. anything. I know everything. Deci, that's a capital of France. Stai puțin să ne întrebăm. Pe F. Paris. Ok. Chiar zice la The pe nearest is village. at x minus 1212.5 y20 and z400. Ok, that's a capital. Toți Variety. Something is coming in 3 days. În fine, cam acesta a fost episodul de astăzi, sper că v-a plăcut. Nu uitați de like, de subscribe și ne vedem data viitoare. Pa, pa!